vedere pe spate, în liniște, avem un parter foarte spațios, bine întreținut, organizat, de un proprietar gospodar. Pe stânga avem camera imediat luminoasă, un pat de calitate, bine integrat, totul este extrem de bine întreținut și plăcut. Aveți și zonă de lucru, birou, o comodă profi, un dulap în 4 uși, balcon spațios, cum am spus, vedere către verdeață, către lateral și spate. Se continuă în hol cu, desigur, zonă de cuier, în stânga aici și zonă de depozitare și pe stânga avem bonus la chirie și o bară de tracțiuni, pe dreapta o băiță, ok? Tot așa curat, foarte bine risip totul. Avem lumină naturală, aerisire naturală de la baie și o bucătărie cu un frigider pentru tot familionul. Zona de luat masa, un aragaz funcțional, ok, și chiar și cuptor cu microunde. Exact ce se vede, aveți un spațiu de foarte bună calitate. Costin Georgian este aproape ca metrou, are un național în zonă,